Bună, numele meu este Peti, sunt în București, într-un oraș extraordinar, unde am avut o întâlnire de afaceri cu aproximativ 20 de persoane cu experiență network la hotelul Intercontinental pe data de 7, adică ieri, 7 noiembrie 2013. M-am bucurat foarte mult să întâlnesc oameni deosebiți și a fost o zi extraordinară pentru mine. Simt precum bucureștenii încep să dezvolte acest produs și să-l promoveze pe piața bucureșteană. Este un produs revoluționar care merită promovat și cu siguranță vom repeta aceste întâlniri, în special pentru a ajuta echipa din România. Eu sunt un lider al României în Green Food Global și fac parte dintr-o echipă puternică care se numește Green Team România și vreau să vin să ajut echipa pe viitor și îmi pare foarte bine de tot ce s-a întâmplat ieri și chiar mă bucur extraordinar de oamenii care i-am întâlnit. În seara asta vom fi, în data de 8 noiembrie 2013, vom fi la hotelul Pullman la ora 18, unde așteptăm aproximativ 100 de persoane. Și mâine, în data de 9 noiembrie, sâmbătă, vom fi începând cu orele 10 dimineața la Hotel Aurelius, Împăratul Romanilor din Poiana, Brașov, unde vom avea un adevărat curs de pregătire a liderilor din România. Și duminică dimineața vom avea o întâlnire cu discuții libere cu domnul Paul Harrison din Anglia, mentorul, liderul nostru din Europa, care are veniturile cele mai mari din Green Food Global la ora actuală și va fi prezent și în seara aceasta, data de 8 noiembrie, cu noi la Hotel Pullman la ora 18. Sper că să fiți în număr cât mai mare acolo la evenimentul din seara aceasta la Pullman Hotel și totodată la evenimentul de mâine, de 9 noiembrie, la Poiana, Brașov, la Hotel Aurelius, și cu siguranță ne vom mai întâlni cu asemenea ocazii și să discutăm, să dezvoltăm echipa din București și nu numai. Sper că v-a făcut plăcere să mă întâlniți și o să vin înapoi în România, pentru că locuiesc în Irlanda de aproximativ 18 ani și vreau cu orice scop să ajut, pur și simplu să ajut echipa din România. Vă mulțumesc, să aveți o zi bună în continuare, numai bine!